Salutare Brick de Pot, fani Lego, astăzi aveți în fața dumneavoastră un set Ninjago și probabil este singurul din această serie. Setul cu codul 71763, mașina de curse Evo a lui Lloyd. Acest set face parte din seria Ninjago Core, este un set puțin mai vechi, a apărut în iarna anului 2022 și este setul meu preferat din această temă de seturi Evo. Aici avem o mașină de curse care are la bază șasiul Spin Champions, stickere, katane, detalii aurii și multe alte nebunii. Jantele arată impecabil și la spate avem acest spoiler care este ușor accesibil. La cockpit dăm parabrizul jos la propriu ca să putem pune minifigurina și mai avem aici un panou de control care poate să ghideze mașina. Și în față avem aici motorul integrat cu aceste lansatoare de proiectile care chiar pot trage. Setul mai include și bannerul pentru adaptabilitate și un kart pentru șerpi care este o construcție destul de drăguță și chiar îmi place. Setul mai include și 3 minifigurine, Lloyd și 2 șerpi. Lloyd care de asemenea include piesa de păr cu bandană din The Island. Acesta a fost review-ul de astăzi. În opinia mea, acest set este potrivit pentru copii și pentru joacă, dar arată bine și în funcție de display, depinde de preferințe. Și atât pentru azi, eu am fost Nuțu Master și până data viitoare, spor la construit!